Și în timpul acesta, haideți să stăm într-o stare de rugăciune. Și ca și cum Dumnezeu ar îndemna, dincolo de oameni, este șoapta și porunca lui Dumnezeu. Împăcați-vă cu Dumnezeu. Pocăința nu este opțiune, ci este singura opțiune ca să poți fi iertat, să poți trăi, să n-ajungi în flăcările iadului și să ai viață veșnică. Ascultă această cântare ca și cum Dumnezeu însuși te cheamă la pocăință și la împăcare cu El. Scoală-te din păcat, cercetează-ți viața ta. Vezi cine ești, mai întreabă-te cum trăiești, dacă trăiești fără de Dumnezeu. Nu te pierde așa de ușor, încrede-te în El. Oh,
capul plecat și pentru toți cei care au auzit Evanghelia, dacă ați înțeles că există un ceas al chemării, dacă există o cercetare a Duhului Sfânt, fără...